Bun găsit, doamnelor și domnilor, la Jurnal de Reghin. Este de datoria cetățenilor și a reprezentanților firmelor private să ofere trecătorilor condiții de a circula în siguranță pe trotuarele din fața proprietăților. Acesta este mesajul pe care îl transmite Serviciul Reghinean de Poliție Locală. Lucrătorii instituției au verificat anul acesta mai multe zone, atât din centru cât și de pe străzi lăturalnice, pentru a urmări dacă reghinenii se achită de sarcina ce le revine. Polițiștii au aplicat avertismente și amenzi celor care nu s-au conformat. Suma pe care o putem plăti în caz de sancțiune este între 250 și 800 de lei. Pentru siguranța cetățenilor, polițiștii locali din Reghin au intensificat verificările cu privire la curățarea trotuarelor de zăpadă și de gheață. Serviciul de poliție locală a organizat mai multe echipe de lucrători care au luat la pas zona centrală a municipiului, dar și străzi lăturalnice, pentru a urmări dacă cetățenii pot circula în siguranță pe trotuare. Cei care nu s-au conformat obligației de curățare ce le revine au fost trași la răspundere. În acest an a fost câteva zile cu ninsori. Populația a răspuns în general destul de bine, unde au avut obligația cetățenii municipiului să curețe trotuarele, cam și-au îndeplinit această obligație. Noi am constatat în câteva locuri probleme, am și dat 4 sancțiuni, 2 avertizmente scrise și 2 amenzi. Nu de puține ori, polițiștii locali ajung să facă pe detectivii pentru a afla cine este responsabil pentru necurățarea anumitor trotuare, dar de fiecare dată găsesc vinovații și le trimit invitații la sediul instituției. S-au mai comunicat invitații pentru 4 persoane care n-au răspuns acestor invitații, urmează a fi identificați și a se lua măsurile legale față de aceștia. Hotărârile de Consiliul Local Reghin aflate în vigoare trasează clar sarcinile proprietarilor reghineni și specifică sancțiunile care se pot aplica în caz de neconformare. Între 250 și 500 pentru persoane fizice și între 300 și 800 pentru persoane juridice. Conform prognozei meteorologilor în zona Reghin, ninsorile nu își iau încă pauză. E posibil să ningă în continuare în cursul acestei săptămâni, iar temperaturile maxime diurne pot atinge 3 grade Celsius. 8 persoane au fost rănite în 3 accidente rutiere produse în județul Mureș în cursul aceleia zile. Este vorba de miercuri, 11 ianuarie, iar evenimentele s-au produs în zona localităților Morăreni, Târgu Mureș, Sân Paul. Dar asta nu e tot. Polițiștii au depistat și infracțiuni în trafic. În plus, au acordat 8 sancțiuni administratorilor și operatorilor drumurilor publice în Târgu Mureș, Reghin, Breaza, Sân Georgiu de Pădure și pe drumuri naționale. Ziua de miercuri, 11 ianuarie, a fost una încărcată de evenimente rutiere în județul Mureș. 3 accidente s-au produs cu 8 victime rănite ușor sau grav. Primul incident s-a produs la 9 și 15 minute pe DN15E578 în localitatea Morăreni. Un bărbat de 38 de ani din comuna Deda, localitatea Pietriș, în timp ce conducea o auto utilitară pe fondul neadaptării vitezei la condițiile de drum într-o succesiune de curbe, a pierdut controlul direcției de mers și a pătruns pe contrasens, moment în care a acroșat o altă auto utilitară condusă regulamentar din sens opus de către un bărbat de 31 de ani din Goreni. În urma accidentului rutier, o persoană a fost rănită grav și 2 au fost rănite ușor. Tot miercuri, dar la ora 14 și 13 minute, pe strada Calea Sighișoarei, un bărbat de 47 de ani din Luduș, în timp ce conducea un autoturism pe fondul neacordării de prioritate, a accidentat ușor 2 pietoni, de 11 și 12 ani, ambii din Târgu Mureș, care s-au angajat în traversarea străzii pe trecerea pentru pietoni, marcată și semnalizată corespunzător. Altă zonă a județului, alt accident. La ora 17 și 22 de minute, pe DN15E60, în localitatea Sân Paul, un bărbat de 31 de ani din București, pe fondul neadaptării vitezei la un carosabil acoperit cu zăpadă, a pierdut controlul asupra direcției de deplasare, a pătruns pe sensul opus unde a intrat în coliziune cu o auto utilitară care tracta o remorcă, așa că pe un bărbat de 35 de ani din Târgu Mureș, care conducea un autoturism și se deplasa în spatele auto-utilitarei, l-a determinat să efectueze manevra de evitare spre stânga, în urma căreia a părăsit partea carosabilă și s-a răsturnat în șanț. În urma accidentului, 3 persoane au fost rănite ușor.
Dar asta nu e tot. Polițiștii au depistat și infracțiune în trafic. La ora 11, un bărbat de 52 de ani din Brașov a fost depistat de polițiști în timp ce conducea pe strada Ion Buteanu din Târgu Mureș un autoturism fără a poseda permis de conducere. Polițiștii au întocmit dosar de cercetare penală pentru săvârșirea infracțiunii de conducere pe drumurile publice a unui vehicul de către o persoană ce nu posedă permis de conducere. Împotriva bărbatului s-a dispus măsura reținerii pentru o perioadă de 24 de ore, acesta fiind depus în centrul de reținere și arest preventiv al IPJ Mureș. Tot miercuri, dar după lăsarea întunericului, polițiștii biroului rutier din cadrul Poliției Târgu Mureș au depistat pe strada Călărașilor un autoturism condus de un bărbat de 51 de ani din Târgu Mureș. În urma verificărilor efectuate s-a stabilit că autoturismul în cauză are termenul de valabilitate al autorizației de circulație provizorie expirat, autoturismul fiind neînmatriculat și neavând drept de circulație pe drumurile publice. Polițiștii continuă cercetările cu autorul în stare de libertate pentru săvârșirea infracțiunii de punerea în circulație sau conducerea unui vehicul neînmatriculat. Oamenii legii mai arată că în cursul a 24 de ore, 76 de sancțiuni contravenționale au aplicat în valoare de 16.750 de lei. Dintre acestea, 8 sancțiuni au fost aplicate administratorilor și operatorilor de drumuri publice în Târgu Mureș, Reghin, Breaza, Sânt Georgiu de Pădure și pe drumuri naționale. Reghinenii sunt invitați să participe duminică 15 ianuarie ora 12 la sărbătorirea Zilei Culturii Naționale și aniversării a 167 de ani de la nașterea poetului Mihai Eminescu. Evenimentul va avea loc după săvârșirea Sfintei Liturghii în incinta protopopiatului ortodox Reghin. Din program face parte și un recital liric semnat de Nicolae Băciuț. Apoi, la bustul poetului Mihai Eminescu din centrul orașului se vor depune gerbe de flori. Dar înainte de a vedea detaliile, vine alături de noi Crina cu previziunile astrale generale ale zilei de vineri. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit! Astrele ne scot în cale oportunități de care ar fi bine să profităm. Urmează o perioadă frumoasă, plină de provocări interesante, care ne vor aduce beneficii pe toate planurile. Dar cu mai multe amănunte, vă aștept în câteva minute la Jurnal de Astre. Direcția Județeană pentru Cultură Mureș, Protopopiatul Ortodox Român Reghin, Primăria și Consiliul Local Reghin, împreună cu instituțiile de cultură și de învățământ din municipiu, vă invită să participați duminică 15 ianuarie de la ora 12 la sărbătorirea Zilei Culturii Naționale, dar și a aniversării a 167 de ani de la nașterea marelui poet Mihai Eminescu. Evenimentul va avea loc după săvârșirea Sfintei Liturghii în incinta Protopopiatului Ortodox Reghin. Duminică 15 ianuarie îl sărbătorim pe Eminescu la 167 de ani de la naștere, dar și Ziua Culturii Naționale pentru a 7-a oară și îi invit pe toți cei care ne urmăresc să participe la evenimentul organizat de Primăria Municipiului Reghin, Consiliul Local și toate instituțiile de cultură din Reghin, dar și de învățământ, la biserica cu hramul Înălțarea Domnului, la Părintele Protopop Teodor Beldean, la ora 12, pentru că se întâmplă să cadă ziua de 15 ianuarie într-o duminică. Și îi invităm acolo cu ocazia aceasta să evocăm aceste două evenimente atât de importante. Vor susține expuneri Lazar Lădariu, Mircea Dorini Strate, Florin Benjean. Nicolae Băciuț va susține un recital liric intitulat Nu credeam să învăț a muri vreodată. La finalul manifestării, la bustul poetului Mihai Eminescu, se vor depune gerbe de flori. Vor participa oficialități ale municipiului Reghin, oameni de cultură și, se speră, un public numeros. Pompieri și paramedici mureșeni acționează în județele afectate de ninsori în sprijinul colegilor lor la misiunile de acordare a primului ajutor calificat. Inspectoratul pentru situații de urgență Horea al județului Mureș a dislocat o grupare de sprijin dotată cu autospeciale la ISU Buzău, iar o a doua grupare se află în ajutor la ISU Constanța. Având în vedere prognozele meteorologice care preconizează manifestarea unor fenomene meteopericuloase, în special pentru județele din estul și sud-estul țării, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a ordonat unităților subordonate pregătirea și constituirea unor grupări de sprijin care să intervină în județele posibil a fi afectate. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Horea al județului Mureș a dislocat o grupare de sprijin formată dintr-o autospecială de tractare și autospecială cu capacitate de
trecere mărită, o auto specială pentru transport personal și victime multiple, încadrate cu 5 subofițeri în sprijinul ISU Buzău. O a doua grupare de sprijin, formată dintr-o auto specială de tractare și o auto specială cu capacitate de trecere mărită, încadrate cu 3 subofițeri, se află dislocată în sprijin la ISU Constanța. În componența echipajelor operative se află și paramedici, personal care va acționa în sprijinul colegilor lor la misiunile de acordare a primului ajutor calificat. Pentru evitarea situațiilor extreme ce pot pune în pericol viața și sănătatea celor implicați, victime și salvatori deopotrivă, pompierii fac apel la persoanele aflate în zonele vizate de avertizările meteorologice să respecte indicațiile personalului ce acționează pentru limitarea efectelor acestor fenomene periculoase. 1450 de lei. Acesta va fi, începând cu 1 februarie 2017, salariul de bază minim brut pe țară garantat în plată. Suma se acordă pentru un program complet de lucru de 166 de ore în medie pe lună pentru acest an, reprezentând 8,735 de lei pe oră. Inspectoratul Teritorial de Muncă Mureș atrage atenția că stabilirea salariului de bază sub acest nivel constituie contravenție și se sancționează cu amendă de la 300 la 2000 de lei pentru fiecare contract individual de muncă. Dar înainte de a vedea materialul, vă propun să o ascultăm pe Oriana cu câteva date despre vreme. Bine v-am găsit! Vineri sunt așteptate ninsori. În Reghin și în Târgu Mureș, termometrele ne indică 1 grad. Cu mai multe informații ne revedem la final de jurnal. Inspectoratul Teritorial de Muncă Mureș anunță că, în conformitate cu hotărârea numărul 1 din 6 ianuarie pentru stabilirea salariului de bază minim brut pe țară garantat în plată, începând cu data de 1 februarie, salariul de bază minim brut pe țară garantat în plată se stabilește la 1450 de lei lunar. Pentru un program complet de lucru de 166 de ore în medie pe lună pentru anul 2017, reprezentând 8,735 de lei pe oră. Stabilirea salariului de bază sub acest nivel constituie contravenție și se sancționează cu amendă de la 300 la 2000 de lei pentru fiecare contract individual de muncă. Creșterea salariului de bază minim brut pe țară garantat în plată de la 1 februarie este cu 16%, întrucât în acest moment salariul minim este de 1250 de lei, adică 925 de lei net. Această majorare va conduce la creșterea automată a limitei minime a indemnizației lunare pentru creșterea copilului. În acest context, începând cu 1 februarie, indemnizația de creștere a copilului va fi de 1232,5 lei, adică 85% din 1450 de lei, ceea ce înseamnă că va crește cu 170 de lei. În momentul de față, indemnizația minimă este de 1062,5 lei, dat fiind faptul că reprezintă 85% din 1250 de lei. Creșterea salariului minim pe economie la 1450 de lei începând cu 1 februarie va aduce drept consecință majorarea amenzilor de circulație. Potrivit codului rutier, punctul de amendă reprezintă 10% din valoarea salariului minim, astfel că odată cu creșterea acestuia, punctul de amendă va crește de la 125 de lei la 145 de lei, o creștere substanțială, ceea ce înseamnă că cea mai mică amendă va fi de 290 de lei față de 250 de lei astăzi, iar cea mai mare amendă va urca de la 12.500 la 14.500 de lei. Doamnelor și domnilor, astăzi la Jurnal Plus, invitat în platoul Dareghin TV, este directorul Casei de Cultură, dr. Eugen Nicoară, domnul profesor Ioan Conțiu. Mă bucur că sunteți alături de noi. E început de an și avem multe de discutat despre numeroasele activități pe care le-ați organizat și le-ați găzduit în 2016 și despre planurile, evident, pentru acest an.
Sărutmenile, mă bucur că m-ați invitat, îmi face o deosebită plăcere să fiu prezent alături de dumneavoastră la Da Reghin TV și pentru că este prima întâlnire din acest an, vă rog să-mi permite să vă urez un an cu realizări depline, multă sănătate, împliniri pe toate planurile și dumneavoastră și postului de televiziune Da Reghin, emisiuni cât mai frumoase și bineînțeles de asemenea tuturor telespectatorilor, tuturor reghinenilor. Un sincer și călduros la mulți ani. Să fie bine pentru toată lumea, asta ne dorim. Sperăm, sperăm. A fost un an 2016 foarte bogat în activități culturale și aici, sigur, ar fi două segmente, cele pe care le găzduiți și cele pe care le organizați. Da, atât din punct de vedere al manifestărilor culturale pe care noi le-am organizat cu formații proprii, cu artiști locali, cu reghineni, colaboratorii Casei Municipale de Cultură Eugen Nicoară, cât și cele găzduite, diverse spectacole ale unor impresariate independente aflate în turneu. Ca număr sigur a fost, zic eu, un an fructuos. Au fost foarte multe evenimente. Dacă luăm limbajul sec al cifrelor, în jur de 120 de manifestări culturale. Ceea ce înseamnă, făcând o medie, aproape 10 manifestări pe lună. Bineînțeles, sunt lunile de vară care sunt mai sărace în activități la sediu, pentru că e perioada concediilor, dar în această perioadă formațiile proprii participă la diverse manifestări organizate în afara localității, în afara județului sau chiar în afara țării. Anul care a trecut, formația de dansuri populare Doina Mureșului a Casei de Cultură a participat la un festival internațional de folclor în Polonia și au fost luni cu foarte, foarte multe manifestări. De aceea spuneam că media este cam de 10 manifestări pe lună, dar de exemplu sfârșitul anului, lunile noiembrie, decembrie, când se apropie sărbătorile, sunt luni cu manifestări aproape zilnice. Acum, deci, sigur, și acestea le-am putea împărți în două categorii. Cele care se leagă de anumite evenimente sunt manifestări tradiționale care au loc an de an, însă da. Mai este întocmit, din câte am înțeles, și un fel de program împreună cu Primăria și Consiliul Local Reghin, o serie de spectacole pe care să le oferim reghinenilor. Da, asta este și dorința noastră și cred că am reușit în mare parte să diversificăm genul de spectacole pe care le oferim reghinilor, în așa fel încât să fie satisfăcute toate gusturile, toate vârstele, de la spectacole de teatru sau diferite spectacole pentru copii, chiar pentru preșcolari, pentru elevi și, bineînțeles, și pentru persoanele adulte. E adevărat, sunt manifestările devenite deja tradiționale, manifestările legate de diferite momente ale anului, începând cu 24 ianuarie, manifestările lunii februarie legate de cele două zile ale îndrăgostiților. Zic cele două pentru că una e cea de import, Valentine's Day, și tradițional Dragobete, 8 martie, 2 mai, ziua tineretului, 1 iunie, ziua copilului. Mai sunt festivalurile organizate pe timp de vară, Festivalul Văii Mureșului, Festivalul Văii Gurghiului, sunt zilele municipiului Reghin și, bineînțeles, continuăm cu cele din toamnă și iarnă, 1 octombrie, ziua persoanelor vârstnice, pe urmă, ne mai vorbim de ziua națională, 1 decembrie, ziua națională a României și manifestările dedicate sărbătorilor de iarnă. Deci, acestea sunt manifestările pe care le organizăm în fiecare an. Sunt diverse spectacole pe care le previzionăm. Deci, chiar dacă nu sunt legate de un moment anume, pregătind formațiile proprii, formația de teatru a Casei de Cultură, de fapt formațiile de teatru, atât în limba română cât și în limba maghiară, formațiile de dansuri populare ale Casei de Cultură, orchestra populară. Deci, fiind într-o permanentă pregătire pentru evenimente viitoare, profităm de
diferite ocazii pentru a-i scoate la scenă, pentru a le oferi posibilitatea să evolueze în fața spectatorilor reghineni și nu numai. Toate aceste grupuri pe care le-ați pomenit cuprind colaboratorii Casei de Cultură și sunt foarte mulți. Da, sunt, cred, peste 200 de colaboratori, pentru că sunt atât copii, sunt atât tineri, cât și adulți care activează în cadrul formațiilor noastre, pe care le-am amintit deja. Deci sunt și dansatori, și interpreți, instrumentiști. Încercăm să le oferim posibilitatea de a se manifesta, de a evolua în scenă, să le oferim posibilitatea de a-și pune în valoare talentele și mai ales pentru cei tineri. Acum, într-o perioadă când sunt atâtea alte tentații pentru cei de vârsta lor, este foarte bine că vin la Casa de Cultură, vin să joace teatru, vin să recite în cadrul diverselor activități literare, vin să danseze, să învețe să danseze dansuri populare, vin să cânte, vin pentru nu numai pentru recompense, pentru că recompensele în cazul artiștilor amatori sunt de fapt aplauzele. Prea puține. În primul rând aplauzele, ca pentru orice artist, că e amator sau profesionist, principala recompensă sunt aplauzele publicului, dar noi avem posibilitatea de a le oferi și în unele cazuri posibilitatea de a efectua niște deplasări în străinătate, deplasări în diverse alte localități și atunci, sigur, asta este pentru ei, zic eu, nu e puțin lucru ca la vârsta lor să poată participa, să vadă țări străine, diverse capitale de-a lungul timpului au evoluat și au dus, au fost mesagerii cântecului popular, al dansului popular românesc în străinătate. E clar, e bucuria și satisfacția lor, însă, pe de altă parte, ei automat devin niște ambasadori culturali ai reghinului, ai țării noastre. Și dacă e să ne referim la orchestra pe care o conduceți, pe care o coordonați, o dirijați, ea este renumită în toată țara și iată acum și în străinătate. Da, acum, sigur, lăsând modestia la o parte, sunt mulțumit de ceea ce am realizat cu tinerii instrumentiști din cadrul orchestrei în anul care a trecut. Pe lângă evenimentele la care am participat aici pe plan local sau în apropiere, practic am toate spectacolele de anvergură cu caracter muzical folcloric, s-au desfășurat cu ajutorul orchestrei și a instrumentiștilor din Reghin. Am avut ocazia să asigurăm acompaniamentul la două festivaluri concurs pentru tineri interpreți, două festivaluri naționale în anul care a trecut și în anul 2017 sperăm să putem continua edițiile următoare ale acestor festivaluri. Este vorba și de Festivalul Petre Săbădeanu, care s-a desfășurat la Târgu Mureș, la Palatul Culturii. A fost prima ediție. Da, a fost prima ediție. Sperăm ca și la a doua să fim solicitați și în acest an. A fost Festivalul Vasile Conțiu de la Râcea Frat, deja la nu mai știu exact la câtea ediție. E de tradiție. Dar un festival de tradiție deja. Și la Reghin am realizat acompaniamentul festivalului Mureș Dorurile Tale, un festival județean doar, dar care posibil să devină la fel un festival național. Dar și la zilele reghinene sau la alte spectacole ați fost acolo, alături de artiști mari. Da, bineînțeles, bineînțeles, întotdeauna și eu zic că ne-am descurcat bine. Avem în acest an, pentru toamnă, mai precis sfârșitul lunii septembrie, început de octombrie, avem o invitație pentru a participa la un, nu e un festival, e un ciclu de spectacole organizate în Franța, în localitatea Bressuire și localitățile din apropiere. Un spectacol mai deosebit, în sensul că noi vom cânta, vom
duce folclorul instrumental, muzical instrumental românesc în Franța. Deci vom avea o parte a spectacolului în care vom evolua cu orchestra și partea a doua este un recital de muzică clasică. Cei din Franța au un cor pe care noi îl vom acompania cu orchestra. Am primit deja, din anul trecut, am primit partiturile, pentru că e vorba despre Gloria de Vivaldi, și instrumentiștii din cadrul orchestrei, fiind notiști, deci fiind absolvenți ai școlii de muzică din localitate, pot citi orice partitură. Deci noi vom face acompaniamentul muzical și la muzică clasică. Bineînțeles, deci spectacolul va fi format din două părți, o parte de folclor românesc și o parte muzică clasică. Ne vom schimba ținuta, ne vom schimba partiturile și da, e ceva ceva deosebit, pentru că a fost o colaborare mai veche, au fost și ei la Reghin în urmă cu câțiva ani și ne-au promis atunci că ne vor invita să mergem și noi în Franța și s-au ținut de promisiune, ca dovadă că le-a plăcut ceea ce am realizat împreună. Asemenea ieșiri mi se par demne de o orchestră profesionistă. Până la urmă, chiar dacă sunt amatori, instrumentiștii din cadrul orchestrei pun atâta suflet și au talent, chiar dacă ei au o preocupare de bază de altă natură, sunt elevi sau studenți la alte specialități, dacă au sacrificat 8 ani din copilăria lor, deci au frecventat cursurile școlii de muzică din clasa 1 până între 8-a, era păcat să renunțe în momentul în care au ajuns la liceu sau au ajuns studenți. Deci chiar dacă nu studiază muzica, deci a rămas o pasiune pentru ei și rezultatele sunt foarte bune. Și răspundem, bineînțeles, cu drag unor asemenea invitații, mai ales că cei care ne invită ne asigură și transport, și cazare, și masă, deci nu e o cheltuială pentru pentru orașul Reghin. Dar e o mândrie că, așa cum ați spus, vom reprezenta nu numai municipiul Reghin, ci chiar România la asemenea manifestări, la asemenea spectacole și festivaluri internaționale. Vă dorim succes deja de pe acum, succes în pregătiri, pentru că aveți de lucru până atunci. Dar să-i pomenim și pe cei care practică dansuri populare, pentru că și la acest capitol ansamblul stă foarte bine. Da, avem o formație de dansuri populare românești, avem și o formație de dansuri populare maghiare. Sunt de asemenea tineri, elevi de ciclu gimnazial, elevi de liceu care se pregătesc în cadrul casei de cultură și au suite diferite din toate zonele țării, așa cum și orchestra pregătește suite instrumentale din mai multe zone ale țării, la fel și dansatorii au în pregătire și au deja puse la punct diferite suite din mai multe zone ale țării. Bineînțeles, au și costumele reprezentative pentru acele zone și ei, așa cum spuneam, au reprezentat România anul trecut la un festival în Polonia. Anul acesta avem o invitație pentru Macedonia. În vară să sperăm că o vom putea onora. Pe lângă dansat și o noutate în domeniul dansului popular din luna noiembrie anului trecut. Am inițiat un curs de dans popular pentru copii, pentru copiii ciclului primar. Un cuplu de coregrafi de la Târgu Mureș, foști dansatori ai ansamblului artistic din Târgu Mureș, organizează în 2 zile pe săptămână cursurile pentru copii, care sperăm să fie pepiniera pentru mai târziu, să devină viitorii dansatori ai ansamblului, ai grupei mari. Și dacă vorbim de tineri și copii, nu putem să nu-i pomenim pe tinerii actori amatori, care au avut un an 2016 greu, pentru că s-a schimbat garnitura. Greu, dar cu rezultate deosebite, pentru că au participat, e vorba de trupa clasică a Casei Municipale de Cultură Eugen Nicoară, trupa de teatru care
e pregătită de colaboratorul nostru, Aurel Zileriu. Este o trupă tânără, sigur. Asta este dezavantajul atunci când lucrezi cu amatorii. Ca și la fotbal, se schimbă generațiile, în fiecare an pleacă, unii termină liceu, se duc la facultăți în alte localități, vin alții mai mici, îi formăm, îi creștem, deci o permanentă schimbare de generații în fiecare an. Dar, până la urmă, un nucleu rămâne. Dacă rezultatele sunt deosebite, cei mai mici de-abia așteaptă să ajungă și ei în trupa mare, așa este și la partea muzicală, și partea de teatru, și partea de dansuri populare, deci își doresc. Și atunci, sigur că în momentul în care pleacă, avem întotdeauna pregătit o schimbul de generații, o rezervă. Sigur, sunt generații cu mai mulți copii talentați, sunt... Dar, în general, încercăm să menținem nivelul. Chiar era o remarcă a amicului nostru din Franța, care, desigur, în urmă cu câțiva ani, când am fost acolo, deja îi știa oarecum și a rămas impresionat când ne-am reîntâlnit după ani. Păi, zice, nu mai sunt aceiași instrumentiști sau aceiași dansatori. Nu, dar, zice, valoarea este aceeași. Asta este... zic eu, bine și meritul celor care se ocupă, e vorba despre colegii noștri de la Casa de Cultură, care se ocupă de pregătirea acestor formații și, dacă îmi permiteți, pot să le spun și numele, la partea de dansuri este doamna Valeria Frandăș, la domeniul muzical colegul Dan Philip, la teatru Eva Pădurean, la secția maghiară Fabian Ondraș și, bineînțeles, cu concursul și celor de la domeniul administrativ, pentru că nu e suficient doar să lucrezi cu artiștii, trebuie să ai și condițiile și cadrul corespunzător, care, sigur, e asigurat de colegii de la sunet și lumină, de la amplificare, de la curățenie. Suntem o echipă care încercăm să facem, să oferim atât artiștilor amatori, atât musafirilor care vin, celor din formațiile pe care le găzduim, cât și reghinenilor condiții cât mai bune. Și reușiți. Mai e și activitatea de cursuri. Da, în cadrul Casei de Cultură se organizează și cursuri de formare profesională a adulților, cursuri vocaționale. Anul care a trecut am avut un număr de 75 de cursanți care au absolvit aceste cursuri. Deci a fost un număr de 5 cursuri care s-au încheiat pe... În ce domenii? În domeniul alimentație publică, însemnând vânzător, ospătar, bucătar, cofetar, coafură, manicură, pedicură, zidar, zugrav, vopsitor. Și momentan sunt în derulare un număr de 3 cursuri care au început la sfârșitul anului trecut, se vor termina la sfârșitul lunii ianuarie, respectiv februarie. Vorba tot de vânzător, bucătar, ospătar, cofetar, lăcătuș mecanic și coafură. E colegul Dorin Șerbănescu care se ocupă în mod direct de organizarea acestor cursuri. Vreau să vă felicit pentru întreaga activitate, să vă doresc succes. Mulțumesc, vă mărturisesc că suntem nerăbdători să vedem ce ne pregătiți pentru anul 2017. Curător a fost faptul că sala a devenit neîncăpătoare la multe spectacole și asta este foarte bine. Lumea vine la Casa Municipală de Cultură, ușile sunt deschise atât la propriu cât și la figurat pentru toată lumea și ne bucurăm. Au fost câteva spectacole de teatru foarte, foarte reușite cu artiști mari și vrem să continuăm seria aceasta de a aduce. Avem deja pentru 2 martie o noapte furtunoasă cu artiștii din București, teatrului din București. Până atunci, sigur, mai sunt momentele, 24 ianuarie, avem și pentru publicul de etnie maghiară, sunt 27 ianuarie, 2 spectacole cu trupa Gruppen Hetz, cabaretul deja a devenit tradițional, în februarie grupa Hohotau, de asemenea cu un spectacol sau chiar cu 2 spectacole.
deosebite cu care deja reghinenii sunt obișnuiți și, bineînțeles, recitaluri de muzică clasică. Vrem să continuăm seria recitalurilor pe care o am început-o în urmă cu câțiva ani, deci să le oferim lunar amatorilor de muzică clasică, recitaluri instrumentale, spectacole diverse și, bineînțeles, așteptăm și sugestiile și ale dumneavoastră și ale publicului, că până la urmă noi suntem în slujba spectatorilor care ne fac onoarea de a fi prezenți la Casa de Cultură. Vă mulțumim tare mult pentru prezența în platoul Zareghin TV. Eu vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție. Eu sunt Marcela Germa și vă dau întâlnire și mâine la aceeași oră. La revedere! V-am regăsit. Berbec, multă vorbă și cam degeaba, ceea ce te-ar putea exaspera suficient cât să intervii cum altfel decât în forță, ca să-i pui la punct pe cei din jur. Taur, te poate salva de complicații inutile preocuparea pentru sursele de venit, cheltuielile și alte socoteli pe care trebuie să le faci pentru că a venit momentul potrivit pentru asta. Gemeni, te vezi nevoit să te ocupi de cineva din familie și asta și pentru că ai promis într-un moment de entuziasm că așa vei face și pot apela la tine. Rac, există o anumită agitație în jur pe care va trebui să o ignori ca să nu-ți consumi energia degeaba. Totuși, este important să dai dovadă de bunăvoință față de ceilalți. Leu, este posibil să fii atras în preocupări care nu fac decât să-ți consume timpul, o resursă mai prețioasă decât ar părea. Poate că e mai mult o tentație și vei rezista. Fecioară, vin sugestii negative de la superior sau de la cei care îi pot influența pe superiorii tăi. Ar fi bine să ai răbdare chiar dacă ei nu au să nu crezi în zvonuri. Cu detalii despre următoarele 6 zodii revin imediat. Continuăm previziunile astrale pentru vineri. Balanță. Deși primele impresii despre anumite situații pot fi predominant negative, tot nu ai de ce să le acorzi importanță. Cele mai multe nu se vor confirma. Scorpion. Ai ocazia să vezi cât de prețioasă este o minte limpede într-un context care îi zăpăcește pe mulți. Le poți da o mână de ajutor celor apropiați dacă vei dori acest lucru. Săgetător. Sunt posibile discuții pe un ton acut pe subiecte care nu merită atâta atenție. Orgoliul este cel iritat de faptul că auzi recomandări care vin de la partenerii de cursă lungă. Capricorn. Pot să apară motive de neliniște pe care va trebui să le gestionezi corect, legate, de exemplu, de starea de sănătate sau de stabilitatea locului de muncă. Vărsător. Cei dragi au nevoie de tine, dar nu oricum, ci să participi cu cea mai frumoasă parte a ființei tale la ceea ce fac și să le apreciezi eforturile. Pești. Discuțiile din familie pot să devină o sursă de stres, dar nu pentru că abordează subiecte vitale, ci mai mult din cauza tonului pe care îl poți controla în mare parte. Acestea au fost previziunile astrale pentru vineri. Sunt Crina Casoni, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Bun găsit! Numele meu este Radu Crișan, antrenor de fitness și personal training. Alături de mine, Kingo Sandor, antrenoare de fitness și personal training. Astăzi v-am pregătit un antrenament sub formă de circuit. Vom lucra cu battle rope. Avem și o bară cu o îngreunare, un stepper
și un T-Rex. La fiecare din cele patru accesorii de fitness vă vom prezenta câte un exercițiu. Primul exercițiu care o să vi-l arătăm e cu better rope. Better rope e o funie foarte simplă, dar cu ajutorul căruia pot să fac un antrenament foarte complex. Vom face niște valuri, vom lucra atât partea superioară, cât și partea inferioară. Avem valuri și fandări. Ok, poziția de bază, picioarele la nivelul șoldului depărtate, am valuri și vreau să merg cu un picior în spate, în fandare și revin. Este foarte important să avem un unghi de 90 de grade la genunchi, abdomenul încordat, ne controlăm respirația, controlăm mișcările. Foarte bine, perfect. La fel, puteți să lucrați serii de 20, 30, 40 de secunde, cât simțiți că la ce nivel de pregătire sunteți, încercați să vă duceți antrenamentul cât mai sus, să fie cât mai complex. Al doilea exercițiu va fi cu bara. Kingo, te rog să ne prezinți. Genunchii depărtați la nivelul umerilor. Facem o genuflexiune. Prindem bara. Spatele drept. Și ușor ne ridicăm. Ducem bara la piept. Și întindem sus. Și de aici facem genuflexiune. Coborâm ușor. Și întindem. Foarte important e să fiu atent la genunchi, să nu mă duc cu genunchii mai în față de linia vârfului și să țin abdomenul ușor încordat, să stau cu spatele drept. La fel, încerc să încordonez respirația cu mișcarea. În momentul în care cobor, să inspir pe nas, în momentul în care să revin, expir pe gură. Foarte bine, Kingo, hai să mai facem două repetări. Ultima. Perfect. Foarte important în momentul în care lucrăm cu bara, să fiu atent în momentul în care o iau, să nu pun presiune pe zona lombară, să o iau frumos din genoflexiune și să o lăs în genoflexiune. Cu stepper-ul o să vă prezentăm un exercițiu de partea superioară a corpului. Ok. Sprijin pe palme, picioarele ușor depărtate, încercăm să stăm în sprijin pe călcâie, spatele drept, abdominul ușor strâns. Cobor jos, revin. Încerc să fac, să flexez cotul cât mai mult și să revin. Vom lucra tricepsul, revin. Inspir când cobor, expir sus. Afel, varianta mai grea, în momentul în care mă ridic un picior, revin. Schimb stângul, dreptul. Stângul, dreptul. Afel. Simt că pot mai multe, o să schimb ușor ritmul. Cei de acasă, acest exercițiu puteți foarte ușor să-l faceți pe marginea patului, pe un scaun. E un exercițiu foarte bun pentru brațe. Și ultimul exercițiu de astăzi, cu T-Rex-ul. În față, cumva. A, așa. Este un exercițiu pentru zona abdomenului. O să te ajut. Este un exercițiu pentru zona abdomenului. Poziția de bază e sprijin de flotare, palmele sub umeri, bazinul sus, abdomenul ușor încordat, vârfurile trase spre mine. Vom începe cu niște crunch-uri, genunchii la piept, revin. Foarte atent să nu lăs bazinul jos, să stea spatele tot timpul o linie dreaptă. Continuăm cu pike-uri, bazinul sus, picioarele întinse, revin. Foarte bine. Ha. Și acum vreau să le combinăm. Genunchii la piept și sus. Hai. Încă 3 seturi și sus. Abdomenul tot timpul încordat și să respiri. Inspir pe nas, expir pe gură. Foarte bine. Acesta a fost antrenamentul nostru de astăzi. Antrenamentul sub formă de circuit. Vă mulțumim pentru atenție și spor la treabă.
Bine v-am regăsit! Vineri vom avea parte de ninsori. În Reghin și în Târgu Mureș se va înregistra 1 grad Celsius. Pentru Ludo și Iernut se anunță 0 grade. 0 grade vor fi la Sighișoara, 1 grad la Batoș și Sovata, iar în Stâncen termometrele vor indica valoarea de minus 1 grad. Potrivit datelor anunțate de meteorologi, în afara județului nostru, cerul va fi în mare parte senin. Pentru Brașov sunt preconizate 3 grade, iar pentru Sibiu 4. 3 grade vor fi în Bistrița, 2 în Cluj-Napoca, iar pentru Alba Iulia sunt estimate 3 grade. În București, temperatura maximă va fi de minus 4 grade Celsius. Vineri noaptea, vântul își va face simțită prezența. În Reghin și în Târgu Mureș, mercurul din termometre ne indică minus 1 grad. Pe parcursul zilei de sâmbătă, cerul va fi noros. Pentru Reghin se anunță minus 2 grade, în timp ce la Târgu Mureș vor fi minus 3. Doamnelor și domnilor, încheiem jurnalul de vreme în aceeași notă plăcută. Sunt Oriana Ormenișan și vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!